Nilă! Nilă! Hai, scoală, Nilă, că avem treabă! Nilă! Hă? Hai, scoală, că avem treabă, hai, scoală! Hă? Scoală, că avem treabă! Ce ai, mă? De ce mă scoli? Hai, că avem treabă! Hai, mă, mai repede! Nilă, caută securi aia la altă și aia la deal. Hai, mă, mai repede! Dar ce facem la deal? Trebuie să alcăm. Da, mă, n-ai auzit? Hai odată. Nilă, până răsare soarele trebuie să-l dăm jos. Salcăm ăsta? Da. Adică ce vrei să-l tai? Ei, intra Disney la Casimiri proști. Hai, pune mâna și treci la treabă. Suie sus. Unde? Suie sus și leagă frânghia. Dacă vezi că se mișcă, sari. Prinde! Hai, dă-te jos de acolo. Ce ai rămas, mă, așa, capul între urechi? Ilie! De ce ai tras să Ilie? Chiar așa de rău am ajuns! De ce te-ai, mă, salcămul? Nu știu, întreabă-l pe Nilă, că el știe. De ce, mă? Ca să mire prostia. Răsca bou. Victore, hai bă și o țuică cu moromete. Ți-am mai spus, tată, că nu obișnuiesc țuică dimineața. Dar de ce zici tu, Victore, că nu bei țuică? Ce ai? Ai stomacul deranjat? Nu ne Ilie, dar nu obișnuiesc. A, noi obișnuim. Cum vine asta, Victore, să nu-i placă cuiva băutura? Păi asta devine după facultăți, nea Ilie. Sunt unii oameni care le place să aibă mintea tulbure. Mie îmi place să fie limpede. Tudore, zi fetii să aducă din niște din asta, sau nici tu nu vrei să ai mintea tulbure? Hei, nea Ilie, că ciudat mai ești. Polino! Mai adu niște țuică. Ce mai faceți de toate zi? Hai, Tudore, dă banii aia, dă-o încolo, te țuică.